Domnule antrenor, ați câștigat astăzi la Ineu cu 2-1. Ce ne puteți spune despre jocul echipei? Avem mare nevoie de victoria asta pentru că este o echipă, cea mai tânără de fapt, echipă din serie. Am plecat pe un drum nou, pe un drum ca să creștem copiii de la juniorii noștri și să mergem pe un drum mai sigur ca până acum. Mai lung, mai greu, dar mai sigur și cu jucători din curtea noastră. Aveți un jucător care este chiar internațional, Under 19. Încă nu, este selecționat. Dar este încă selecționat. Nu. Da. Așteptăm și intrarea lui Texi, care a venit de la Arabia. A fost suspendat 4 etape, un jucător foarte bun. Și sperăm că atunci să dea puțin echilibru de echipă. Că tinerețea cu echipa așa tânără este foarte greu. De aia aveam nevoie de rezultate imediat. Ce obiectiv v-a fixat conducerea clubului pentru acest sezon? Nu mai facem ca înainte, nu mai ne punem obiective. Vrem să lucrăm foarte bine, să construim încet și sigur și să reducem economiile, se poate. Acolo să aducem economii? Jucători din alte părți care să consume doar. Și dar aveți totuși un buget consistent care vă permite să... Nu știu, nu vorbesc despre buget. Bugetul este, dar niciodată nu este sigur. Și atunci clubul mai trebuie să-și producă, asta înseamnă să crească copii proprii. Etapa trecută ați avut un semi-eșec acasă, n-ați reușit să înscrieți. Ce s-a întâmplat acea partidă? Nu-l consider semi-eșec, pentru că noi mergem pe ideea să nu pierdem, că oriunde mergem cu șansa a doua, am mai spus, pentru că ne-am adunat foarte târziu, am adunat doar jucători foarte tineri, jucători care nu au mai avut posibilitatea să meargă la alte echipe și dacă nu consider un semi-eșec, consider un punct câștigat pentru moralul echipei. Noi oricum pe asta mergem, să învățăm să nu pierdem. Și... Din informațiile care le aveți, ce echipe vedeți mai puternice în această serie a patra? După rezultate, BC Chirecu. Restul nu cunosc seria foarte bine și nu pot să văd. După primele trei etape, două etape nu putem pronunța. V-a influențat în această poziție acel 8-0 dat Ineului? Da, sigur. Da, nu este ușor. Este a fost un accident, nu cred că... De cum să dai 8, nu cred că asta e valoarea Ineului, dar mă rog, și ei sunt în formare și da, asta este încă n-au soluția finală. Ce vrea să facă și Ineu, tot la fel ca noi, tot cu jucători tine, ăsta este drumul pe care trebuie să meargă la nivelul ăsta. Fără bani aruncați și cheltuieli aiuri. Ăsta este singurul drum pe care trebuie să mergem. Și chiar dacă o să piardă acum, au echipătele și sigur o să-și revină. Cum se desfășoară la Hunedoara o săptămână de pregătire? Noi avem un antrenament pe zi, în fiecare zi. Deci avem toate condițiile, avem teren de antrenament, avem masă, avem absolut tot ce ne trebuie pentru nivelul ăsta. Cu banii suntem la zi, dar de fapt am spus că nu vorbesc de bani, asta este altă problemă. Peste tot și acasă și în deplasare sunteți însoțiți de nucleul acesta de suporteri inimoși care nu lasă să moară legenda Corvinului. Da. Ei își doresc foarte mult să readucă tradiția echipei. Vă ajută prezența lor? Simțiți? Foarte mult. Și mai ales jucătorii apreciază? Simt și ei? Sigur, foarte mult. Sunt foarte aproape de noi și mai ales că și conducătorii noștri vin din rândul suporterilor. Este un mare lucru. Și așa este. Deci chiar președintele clubului este foarte, lider foarte din bine. Partea eu mă bucur că am putut suporterilor. Din interior, fenomenul ăsta era un fenomen inedit și mă bucur că am avut șansa să văd eu cum se petrec lucrurile și surprinderea mea, niște băieți foarte inteligenți și care cunosc foarte bine fenomenul. Nu e așa cum se spune, că vin din rândul sportului, nu știu, cunosc foarte bine fenomenul, se zbat, cunosc, știu. Au cântat tot meciul, când ați luat gol și-au intensificat scandările și poate că asta a ajutat echipa dumneavoastră să reveniți. Vrem să mergem, da? Știu pe ce drum vrem să mergem, știu că este o echipă, nu se poate face într-o lună, știu că durează și ei sunt alături de noi. Este foarte important, foarte important. Cu cine aveți următoarea etapă acasă? BC Chirec. Vă temeți? Nu. Noi vrem să cântăm mai bine de la meci la meci, nu este o lozincă. Asta este adevărul. Nu. Sperați să-i opriți din victoriile astea de început de sezon? Sigur că da. Noi vă dorim succes și vă vom urmări cu atenție și sperăm ca spiritul Corvinului să-și continue existența în trupul noi echipe FC Hunedoara, care, așa cum ați spus, să sperăm că va ajunge unde a fost Corvinul pe vremuri, prin forțe proprii, crescând tineretul din zonă. Uh-huh.
mulțumim mult. Vă dorim succes. Mulțumim.